Am făcut tăierea în verde la persic și până să plec am zis să mai facem încă un tutorial. Vreau să vă vorbesc despre persic, evoluția lui în timp, pentru că am prezentat în mai multe tutoriale cum formăm persicul de la bază, de jos, cum formăm ramuri de schelet, cum formăm ramuri de semischelet, la urmă cum eliminăm ramurile de semischelet, cum lăsăm doar cepi, la urmă cum eliminăm și cepe și rămâne doar ramura de schelet cu ramuri anuale, adică cu lăstare și după aceea în ramuri anuale. Această evoluție este construită de noi. Pomul nu știe aceste elemente, dar noi îl educăm ca să-l profităm de energia lui să producă pentru noi. Cum evoluează lucrurile? Când pomul este tânăr, dar la plantare, s-a înființat, s-a instalat bine în sol, intră pe producție, să spunem așa, are creșteri foarte puternice. Lăstari mulți anticipați, care fructifică câteva fructe pe partea centrală și restul pe vârf, pe anticipați, și nu sunt fructe de calitate. După aceea rodește și mai mult și pe anticipați. Și atunci noi ce facem? Ca să îi dăm sarcină pomului, formăm și ramuri de semischelet, adică îi dăm sarcină să fructifice și pe semischelet, nu numai pe schelet. Și formăm ramuri de semischelet, ca el să producă cât mai mult, să aibă unde să producă. Și în fiecare an înființăm altă ramură de semischelet. Cu cât trece anul mai formăm o ramură de semischelet, încă o semischelet, încă o semischelet, până ajungem una înălțimea mea, să spunem așa, la 2 metri. A produs un an, 2, 3 și pomul începe să cedeze, să renunțe la fructificare, fructifică mai slab, fructele mai proaste, de proastă calitate, fără gust, fără aromă, nu mai ajung la dimensiunea corectă care o are soiul respectiv. Și atunci ce facem noi în situația asta? În situația asta venim și scoatem ramuri de schelet începând de sus în jos. Primul an scoatem partea de sus, primele elemente de ramuri de schelet, cum am făcut eu aici, vedeți? Asta este o ramură de schelet care la ora asta nu mai are nicio ramură de semischelet. Pentru că este bătrân pomul și nu mai poate să ducă atâta încărcătură. A renunțat la ramuri de semischelet în primă fază. Încet, încet am renunțat la toate. Și ce am lăsat? Am lăsat doar cepi. Am format cepi ca să garnisim. Noi să aibă oarecum o încărcătură suficientă, așa, nici prea grea, dar nici în pierdere să fim așa. Mai târziu, după 1 an de zile sau 2 ani de zile, am observat că nu mai duce nici cu cepi. E prea mare încărcătură pentru că fiecare cep, dacă lași o ramură de asta scurtată, face 2-3 ramuri noi pentru anul următor. Și atunci avem încărcătură cam mare pentru el. Am renunțat și la cepi și ne-am oprit cum ne-am oprit noi în faza noastră aici, cum am explicat și la tăierea în verde, doar la lăstari care pornesc din ramura principală. Adică la inelul ramurilor care au fructificat și le-am eliminat de la inelul lor sau chiar din ramura principală, am făcut noi în așa fel încât să avem elemente doar pe ramura principală, ca pomul să poată să ducă aceste elemente. Haideți să vă arăt mai aproape cum arată fiecare. Vedeți aici, am avut ramură aici, ramificații de fapt. Încă o ramură de schelet încoace, am scos-o complet. Mergem mai sus. Am avut aici ramuri de semischelet, la înălțimea de 1,5 m, am scos complet. Venim în partea asta, am avut ramuri de semischelet aici, am scos-o complet. Aici am scos complet. Mai departe, am scos complet partea superioară, am eliminat ramurile de semischelet, am scurtat și înaintarea cu alt element de semischelet care punea mai departe. Am renunțat la fiecare, începând de sus în jos, la fiecare element. În faza următoare, ce am făcut? Am lăsat niște cepi, vedeți, ăsta de aici, ăsta de aici, ăsta de aici, vedeți? Care ce făcea? A dat o ramură, 2, 3, 1, 2, 3, și s-a încărcat cu elemente de rod, cu lăstari noi, ramuri de fructificare pentru anul următor. Așa am făcut peste tot. Vedeți, cepi ăștia de aici au fost cepi până aici, undeva la o înălțime de 10-15 cm, care aveau și ramificații și aveau o încărcătură de lăstari dintre aceștia foarte mare. Acum ce am făcut? Am renunțat și la cepi, pentru că pomul este foarte bătrân, are undeva peste 15 ani. Și am lăsat doar ramurile care pornesc de la baza cepilor, de la baza ramurilor care au fructificat, uitați pe aici, de la bază de aici,
de la baza fostului cep de aici, vedeți, sau a fostei ramuri de rod. Peste tot am renunțat și am lăsat doar lăstari care pornesc cât mai aproape de partea centrală de ramura de schelet. Vedeți aici, la fel. Am renunțat la ramuri de semischelet și am lăsat niște cepi. Cum e cepul ăsta, vedeți? Aici am cam mai lăsat un cep pentru că încă nu am suficiente elemente pentru anul următor. Nu avem lăstari suficienți de bun pentru anul următor și am zis că mai las și acest cep anul ăsta, dar nu las definitiv, las până la toamnă. Dacă până la toamnă acești lăstari, cum vedeți așa de mici, cresc în continuare atât și devin ramuri bune de rod, acest cep va fi scos de la inel exact de aici, ca să rămână acest inel din care să genereze ceva de genul acesta, vedeți, cum generează de la baza fostului lăstar de aici, de la inel, pornește alt lăstar foarte bun. Uitați, un lăstar foarte bun de rod. Are 60 de centimetri, este nemaipomenit. Și ușor, ușor, vedeți dumneavoastră, pe această ramură de schelet nu voi rămâne decât cu elemente de rod, cu lăstari care pornesc direct din schelet, din ramura principală. Uitați. Așa, aici, aici, vedeți cum se aranjează el, cum își dă el drumul singur, scheletul la elemente noi, cât mai aproape de el, ca să fructifice și fără să muncească foarte, foarte mult. Am vrut să fac acest tutorial cu aceste precizări ca dumneavoastră să faceți o legătură între celelalte tutoriale pe care vi le-am prezentat eu, începând de la evoluția lor de la plantare și până la îmbătrânire, până la regenerare. Pentru că după faza asta, vedeți dumneavoastră, că nici aici nu mai poate să ducă, urmează tăiere de regenerare, adică undeva la 10, 20, 30 de centimetri de la nivelul tulpinii, de unde ramifică ramurile principale, ca de acolo să pornească alți lăstari, să formăm noi ramuri de schelet, să repornească în viață pomul respectiv. În felul acesta, dumneavoastră, cum ați înțeles, de ce lăsăm ramuri de schelet, de ce lăsăm ramuri de semischelet la început, de ce lăsăm și cepi pe ramuri de semischelet, deci facem această încărcătură, pentru că pomul are nevoie de încărcătură în perioada aia lui de evoluție, este tânăr, puternic și vrea să dea tot ce are și atunci îi dăm noi ce trebuie, nu lăsăm să crească, să vegeteze, să facă înalt de 4 metri, îi dăm noi ce trebuie, adică îi dăm sarcină să producă, îi dăm ramuri de semischelet, îi dăm cepi din care să pornească ramuri lăstari, ramuri de producție, ramuri anuale, care vor fructifica, îl încărcăm cu fructificare, cu rod, l-am potolit și după ce s-a potolit un an, doi, venim și observăm că el nu mai poate duce cam greu lucru până la capăt și venim și începem să-i luăm din sarcină. Luăm ramuri de semischelet de sus în jos până eliminăm pe toate, după aceea renunțăm și la cep care se formează din ramura principală și lăsăm doar aceste ramuri noi, aceste lăstari care vor fructifica anul următor. Și după aceea, dacă el îmbătrânește în continuare, nu mai duce nici aceste elemente, venim și îi facem tăierea de regenerare. Ăsta a fost circuitul închis al unui persic și al unui nectarin în toată perioada vieții lui. Ăsta a fost tutorialul, dacă v-a plăcut, vă rog să vă abonați, dați un like, faceți distribuire la toate aceste tutoriale ca toată lumea să învețe, să fie clar ce face, de ce face, ca să nu facă la întâmplare. Distribuiți și abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum, pentru că este un abonament gratuit și vă spun la revedere și succes pe toată linia.